Vine luna ianuarie și te vei întreba, oare ce am făcut anul trecut? Și de fapt toate dorințele pe care noi le avem ca oameni au la bază starea aceasta de bine, au la bază mai multă încredere în noi. Și de aceea nu aștepta până la anul, până când îți vei da seama că de fapt n-ai făcut nimic nici anul acesta. Și investește în tine, găsește-ți un mentor, găsește pe cineva care să te ajute să devii mai bun și să ajungi acolo, sus, unde îți dorești tu. Și dacă ai nevoie de un mentor pentru partea de consiliere a pacientului, eu te aștept alături de mine la cursul de consiliere a pacientului în 6 săptămâni, la care te poți înscrie pe linkul din bio până pe data de 11 noiembrie. Pe 12 noiembrie începem, dăm start, pentru ca până la finalul anului tu deja să ai bifată acea investiție în tine care îți dă mai multă încredere în tine și care te ajută foarte mult în cariera ta de farmacist sau asistent de farmacie. Nu uita să intri în linkul din bio, să dai click pe butonul curs consiliere în 6 săptămâni, să te înscrii și să vii alături de mine și ceilalți 10 de cursanți care s-au înscris. Te aștept cu drag!